Salutare toată lumea, eu sunt Shelly și bine v-am regăsit la un episod de pe acest canal. Știu că n-am mai postat de foarte mult timp și astăzi începem cu un episod. Mi-am instalat și eu ăsta, cum zice, MKP Master de layer, așa. Gen armura mi-am făcut-o singur. Am găsit 16 diamante. Nu știu dacă o să mai avem nevoie, dar hai. Și aici avem unde ești? Aici avem un off. Ofule. Știu, bă, dar cum te-ai băgat acolo? Gen off. Faci off. Nu mănânci? Cearcă doar. Cu minte, Crăciun. Cu minte că te omor. Pe bune te omor. Bine, tu ai vrut-o. Deci, pirighizici. Vezi ce te-am omorât pentru că ești fraier. Deci eu nu pot să mor. Aici trebuie să facem o cameră cu chesturi. Da, ce aici am făcut și noi în perioada abonaților. Aici primul nostru abonat este The Real Pug sau The Real Pug. Dodge Sanity 005, fratele Off, Mike Infinite, Gaming, nu știu cine și-ar pune numele ăsta, YouTube și Andrei YouTube. Astăzi o să punem pe perete sunt mai mulți abonați. Hai să-l punem pe Sebi Căr 7. Gata. Deci punem pe fiecare zi câte un abonat. Nu uitați să apăsați pe butonul de like dacă vreți să continuăm cu această serie de Minecraft. Și dacă vreți să apăreți pe peretele abonatul pentru că o să-l măresc mare, o să-l fac, adică fucking mai mare. Și dacă vreți să apăreți, nu uitați să apăsați butonul de like și să lăsați în comentarii cuvântul Joker. Sper că știți cum se scrie. Bă, dar nu știu. Fuck it. Așa. Hai să spargem asta. Așa, să spargem asta aici. Bun. Gen, știți să nu rămână... Înțelegeți voi, să nu rămână... Asta l-am făcut eu pentru că am strâns mult lemn. Bă. Aici nu punem că e ușa aia. Așa. Așa. Nu. Sparge-te, frate, mai repede. Așa. Și atât de cât să. Trebuie să mai punem aici.
Nu e problem. Așa. Nu știu, sper că... Da, trebuie să pun pe pauză. Sper că arată bine casa asta. Treaba e de să avem aici of. Wow, avem un of mic. Deci se ține minte, nu trebuie să dau în el. Pentru că se enervează. Deci vreau să mai extind încoace, să pun multe chesturi. Nu știu dacă merge, dar hai să încercăm. A fugit oful ăla mic. Așa, așa, așa. Deci, pe afară sunt diferiți mobi. Trebuie să dau puțin pe creativ. Haideți să luăm puțin fân din asta. Nu știu, cred că arată bine cu asta, dar încercăm. Dacă nu arată bine, schimbăm. Dar eu zic că arată destul de bine cu ața și ceva. Oh, fac? Nu știu, am loc acolo. Trebuie să punem sus ăsta. Să pună aici un fân. Oh, perfect, așa. Parcă arată și mai bine așa. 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 Hop. Hai, dă-i. Dă-i. Hai, dă-i. Ah, am uitat că nu se mai ia. Fac ce pe speriu. Eu zic că ești destul de șmecher aici. Eu nu ziceam să pun. Aici zic să pun. Da. Exact ce vreau să fac. Trebuie să iau cum se mai numește, frate? Barieră de intrare. Nu știu pe unde era. Uite-o. Uite, așa. Și gen mai pun una aici. Și una. Fuck it. Și una aici. Și... A, dar nu trebuie să pun acum. Vreau 1, 2, 3. Cred că știți ce vreau să fac. Și hai să ne punem de pe creativ pe survival. O gen... Vreau să iau... Of. 3 ofi. 3 căței. Știți că poate să sară bariera asta, nu? V-am zis? Unul a sărit, care să-l omor pe ăla.
Deci că stau să sparg asta mai bine. Mai bine o las aici. Ăsta cred că vrea să moară. Ce cute arată. Nu mai stau să-l sparg. Gen osători. Bă, parcă aveam numele Nucășelii, dar nu mai știu de ce nu mai mergem. Video. Person pack. Funny. Deci așa se face. Bă, uitați-vă și voi cum arăt. Bă, de când filmăm? De 11 minute. Hai că e puțin. Că de când am lipsit atâta, mai bine. Lipsesc un pic. Fuck it. First person aici. Sunt curios ce... Yes. Ce vreau să fac? Nu știu dacă vă plictisiți, dar nu am ce să fac în acest timp, să numai să creez casă și... Deci trebuie să las ceva ca să pot să ies fără... E noapte. Am uitat că se poate și face și noapte, pentru că da. Hai să facem, să luăm, adică sunt pe creativ, locul torții astea. Bă, deci e fucking greu. No. Așa. Îi spunem aici, în pat. Așa, și hai să ne pucăm. Bă, deci să dau puțin aia că mă enervează. Care mai era? Gata. Acum dau pe Game Survival. Da? Da. Hai să mergem la plimbare. Gen, bă, dacă vă știți că dacă dau ia foc. Am săgețile la mine. Și dacă mă pierd de casă, cea mai tare soluție. Îmi dau din mod. Uite.
Bă, până atunci hai să ne punem nume sau ceva de gen. Hăpciu, hăpciu, hăpciu. Unde dracu e? Năcășeli. Uitați-mă că aveam năcășeli, dar cine dracu? Hai să mergem sus. Bă, dar noi am făcut casa asta prea sus pe munte, frate. Deci îmi dau game mode. Game mode, dau pe creativ să mă duc direct sus. N-am fost de acord să-mi descarc asta, MKP Master, dar mi-am descărcat pentru că da, ca să nu mai stau o grămadă de timp. Că gen când pierdeam acasă nu mai știam să vin înapoi. Ui. Mâine fac și un skin, ceva în capa, acolo, Shelly. Am găsit eu acolo cum să fac. Stai să fiu boss, Op. Așa. Cam atât și cu acest episod de Minecraft. Nu uitați, dacă v-a plăcut acest episod, să apăsați și voi butonul de like pentru a continua cu această serie minunată de Minecraft. Da, cam atât cu acest episod. Eu am fost Shelly. Pa, pa!